regăsit la un nou vlog. Acum am ajuns în Suceava. În sfârșit. Suntem în mall. Am oprit să luăm câteva chestii. Și de sunt foarte entuziasmată. Mama, am ajuns. Bunicul și cu bunica și cu mătușele mele nu știu nimic. De fapt, mătușa mea, am o mătușă care este în Irlanda. Are doi copii, o fată și un băiat. Și unchiul meu tot așa în Irlanda. Și Paula, încă o mătușă de-a mea, din Suceava. Acum s-a dus după ei în Iași. Și da, abia aștept. Cred că Paula nu o să fie acasă atunci când noi o să mergem, când o să fim, de fapt, când o să ajungem, de fapt, acasă, la bunici. Dar sigur, sunt sigură că bunicul și cu bunica o să fie acasă. Da, m-am întors și m-am speriat pentru că Diana îi cu tocurile. Dacă găsește un toc, gata. Al ei. Îi plac super mult tocurile, ce-i drag. Da, și mie îmi place foarte mult mall-ul din Suceava. După cum știți, eu sunt din Satul Mare. De fapt, da, sunt din Satul Mare și stăm în Satul Mare. Am fost un drum foarte lung. Dimineața ne-am trezit, ne-am făcut bagajele, ne-am pregătit, ne-am îmbrăcat, am pus bagajele, am așteptat un pic afară în curte pentru că avea țărătoare, scări, cum ar veni de alea pentru copii. Și de mai avea și o trambulină mare și o terasă acolo faină. Am vrut să facem un grătare, dar asta, nu erau magazine și singurul magazin care era cel mai aproape era la oră de sus. Deci foarte departe. Bun. Deci trecem înapoi la ce-mi place la mall. În mall, de fapt. Știi că este interesant, îmi plac foarte mult și magazinele și da. Acum nu prea îmi place că este foarte aglomerat. Plin. Foarte plin. Și da, îmi mai place mult și liftul din fântână. Și priviți-le aici, știi, tati. Tati, ce faci? Tati? Tati, ziceau la vlog. Da. Bun. Am zis că stă cu minte și da, dacă am stă cu minte, e bine. Și mulțumim că v-ați dat până la final și ne vedem data viitoare. Bye, bye!